Bună seara, vă salut! Astăzi vă voi arăta cât de simplu este, pentru că este extraordinar de simplu, să solicitați un extras de carte funciară sau un extras de plan cadastral pe ortofotoplan. Sau pe amândouă, depinde cum doriți. Ideea este foarte simplă. Trebuie să intrați pe adresa extras-ancpi.ro. Acesta este website-ul pe care veți solicita extrasul de carte funciară sau extrasul de plan cadastral. După ce ați intrat pe această adresă, merge pe telefon, pe calculator, pe absolut orice device aveți la îndemână. Derulați în jos pe acest site și completați aceste date, și anume date despre imobil, județul, localitatea, numărul de carte funciară. Doar una dintre ele trebuie să completați și datele dumneavoastră de contact. Bifați această căsuță și apăsați pe plătește cu cardul. Iar în maxim 10 minute sau hai să zicem în cel mai rău caz o oră o să primiți extrasul prin e-mail.